pronostice. Față este majoreta premiului pe care trebuie să-l dăm astăzi. Felicitări, Marina, tu ai câștigat locul 3 la concursul de desene sumă 179 și pentru că nu poți ajunge să ți-l iei, ți-l trimitem noi cu fan curierul. Și pentru că ne-ai lăsat pe noi să decidem ce să spunem în colețel, ne-am decis la următoarele produse pentru tine. Da, așa, o fanta de piersicuțe de vară, așa, un joc de la Dalgona cu biscuițe cu care să te joci cu ai tăi, o pungă de Cheetos cu cașcaval și nu ți-am pus picant pentru că nu știu dacă îți place, dar e unul din preferatele noastre ăsta. Pentru că tu ești fetiță, am decis să spunem și ceva roșii drăguți, ți-am pus niște schiteli din ăștia pufoși și o tortiță cu afine. Și preferatele mele, astea ți le-am pus pentru că îmi plac mie foarte tare și mi-ar plăcea să le guși și tu să vedem dacă îți plac. Și anume carameluțele astea dulce acrișoare și gelul ăsta acrișor pe care poți să-l combini cu ce vrei tu și poți să faci toate experimentele pe care le vrei și poți să și postezi un clip cu o combinație pe care să o faci din produsele de la noi. Și pentru că a fost majoritatea ta, îl punem în călețel să ajungă la tine. E frumos aici. Felicitări, Marina. Punem frumoasă inimioară dulce, pupică de drum bun și astăzi pleacă către Doști la tine, căsică. Felicitări încă o dată, Marina. Pupiței și inimioare.